Sunt dr. Ion Zegrea, chirurg plastician și aș vrea să vă prezint un caz pe care l-am operat săptămâna aceasta, o rinoplastie naturală ultrasonică. Aici avem poza dinainte și vreau să vă spun că, deși ar părea că cocoșica, da, partea umflătură din dorsul nasului este problema cea mai mare a nasului acesta, de fapt nu, a fost deviația septului, care observăm că face ca nasul să fie strâmb un pic așa în formă de C și mai lat. Am rezolvat cu coașa, am făcut ca dorsul să vină drept, am micșorat un picuț nasul, nu foarte mult, pentru că pielea nu mă lasă. Vedem că este o piele ceva mai groasă. Ne dăm seama că e mai groasă după porii, care sunt destul de lărgiți. Pielea nu se va micșora atât de mult, nu se va strânge așa cum vrem noi. Vedem că aici dorsul este strâmb, septul este strâmb și mai lat, lățește nasul mult. L-am îndreptat, este drept-drept. Vedem că aici nu mai vine convex, vine ușor, concav, vine drept. Și nasul ideal trebuie să vină cel mai îngust aici între ochi și ușor să vină mai lat, să fie așa două linii biconcave.